dragi prieteni, astăzi vom face iar un preparat drag mie, că stau, filmez și mă ocup de pasul 1. Prăjitură. O prăjitură fără, nume o botezăm astăzi, îi spunem Cora, Marcel, Vasilica. Prăjitură Vasilica, asta e cea mai bună. Așa, o să aibă. Prăjitură Vasilica, foarte bună. Deci o să fie cu un blat pufos, ca ăla de pandișpan, cu cacao. O să fie cu cremă, o să fie cu sirop. Cum știți, pentru ceilalți care mi-au scris pe YouTube că mi-am făcut unghiile, mereu spun, sunt ale soției, nu doar unghiile. Toată caroseria. Soția trece la activitatea asta, eu o filmez. Deci, pentru această prăjitură Vasilica avem nevoie de următoarele ingrediente. Pentru blat, 8 ouă de casă, dacă puteți să le procurați. Pasul 1, bere servesc eu, 150 de grame de zahăr, 80 de grame de cacao. Pasul 1, aici am un praf de copt, un praf de sare, știți că aici la cantități avem unele probleme, multe sunt cât un praf, altele din ochi, altele cât cuprinde. Și 120 de grame de făină, astea pentru blat. Și ceva esențe, o să luăm de aici că avem, slavă Domnului. Pentru cremă avem nevoie de 750 de grame de brânză mascarpone, un plic și jumătate de gelatină și tot pentru cremă 300 de grame de ciocolată albă și 400 de ml de frișcă. Pentru sirop o să avem nevoie de 5 linguri de zahăr și bineînțeles apă. Dacă am uitat că se mai întâmplă vârsta, dacă am uitat din ingrediente, pe parcursul rețetei am să vi le comunic. Asta e așa, doar de fantezie. Nu fumez. Sunt nefumător, sunt anti-alcool. Pasul. Și acum facem rocada. Prima etapă, prepararea blatului. Pentru a realiza blatul, separăm gălbenușul de albușuri. Metode destule. Noi o folosim pe aceasta clasică. Noi soția, că eu sincer puneam în palmă și lăsam gălbenușul, albușul să ducă între degete. Toate cele 8 ouă din dotare vor fi sparte și separat albușul de gălbenuș. După ce am separat albușurile de gălbenușuri, peste albușuri punem un praf de sare, cât luăm în 3 degete, și începem să mixăm. După ce am bătut bine albușurile, începem și adăugăm zahărul. După ce am îngropat bine tot zahărul, o oprim din mixat și vom adăuga gălbenușuri. Și peste gălbenușuri punem un praf de sare. Noi vom pune o esență de rom, pentru că avem un blat de cacao și mai mult de atât romul eu îl asociez cu rumul, acela care se servește la pasul 1. Voi puteți spune ce esențe vă plac. Amestecăm puțin esențele, sarea și gălbenușurile. Aveți grijă pe viteză mică, că altfel o să redecorați bucătăria. Și acum turnăm gălbenușurile peste albușul nostru pufos. Folosim iar mixerul pentru a amesteca bine gălbenușurile cu albușul. Suficient de bine amestecate. Și acum, peste compoziția noastră, vom adăuga făina, cacao și praful de copt. Bineînțeles, aerate. Așa cum vă spun, le dăm totdeauna prin ciuri, prin sită, prin strecurătoare, nu atât pentru a opri impuritățile, cât pentru a le aera. Amestecăm cu grijă, astfel încât să nu scoatem tot aerul din albușuri. Și nu glumesc când spun lucrul ăsta. Și acum procedăm la fel cum am procedat cu făina și praful de copt și cu praful de pudra de cacao. Cu grijă, amestecăm bine până este înglobată în totalitate. Puneți cuptorul la încălzit, eu l-am pus ventilat la 180 de grade. E bine să faceți la fel. Vom folosi hârtie de copt, însă pentru ca hârtia să rămână bine poziționată în tavă, vă recomand să puneți un strop de ulei pe fundul
Deci puneți un strop de ulei pe fundul tăvii, astfel încât hârtia de cop să rămână întinsă bine în tavă. Uitați cât de frumos s-a așezat. Turnăm compoziția noastră în tavă. Compoziție, bineînțeles, la cuptorul preîncălzit, 180 de grade pentru 35-40 de minute. Verificăm cu paiul. Au trecut 35 de minute, l-am verificat de 2 ori, este gata. Îl lăsăm la răcit. Cât timp se va răci, noi vom face crema. Deci am pus 2 vase, unul cu apă, unul deasupra, adică o baie de aburi. Între timp, gelatina, punem apă călduță peste ea și amestecăm continuu să nu se formeze cocoloașe. O amestecăm bine și lăsăm să se hidrateze. Și eu mă hidratez cu pasul 1. Cât timp gelatina se hidratează, punem în baia noastră de aburi ciocolata albă și o parte din frișcă. Aproximativ 50 de ml de frișcă punem peste. Între timp, ciocolata s-a topit, încă este la baia de aburi, gelatina s-a hidratat. Acum adăugăm gelatina peste ciocolata noastră, amestecăm bine și o să o dăm la o parte după foc. Facem siropul, 250 de ml de apă, zahărul alocat, mai exact 5 linguri de zahăr. Îl topim și pe acesta. Se va topi zahărul, batem frișca. Am pus frișca rămasă într-un bol și începem să mixăm. Frișca s-a întărit foarte bine. Acum adăugăm treptat ciocolata făcută mai devreme la baia de aburi. Nu forțăm, folosim treapta inferioară de viteză de la mixer până înglobăm toată ciocolata, după care putem să ne facem de cap și o dăm pe toți pereții. Între timp amestecăm și în zahărul nostru pus la topit. Am adăugat toată ciocolata topită în frișcă, am înglobat-o bine, acum adăugăm iar esențe. Adăugăm și brânza mascarpone, toată. Treptat, bineînțeles, ca să putem să o amestecăm. Am amestecat bine și toată brânza mascarpone cu compoziția noastră. Zahărul între timp s-a topit, nu mai există. Am oprit focul. Dăm o pauză la cremă, o lăsăm la odihnit și vom pregăti blatul de atac. Și am scos blatul, l-am așezat pe un fund de lucru și îl vom tăia pe jumătate. O operațiune delicată. Și cum spuneam, tăiem blatul pe jumătate. L-am tăiat și cu o formă de ghidaj pentru cremă. Acum însiropăm blatul după ce l-am pus în caroseria noastră. Am uitat să pun esență și în sirop. Și așa că pun esență și în sirop. Și însiropăm bine blatul. După ce am pus jumătatea din cantitatea de sirop, am însiropat bine, adăugăm jumătate din cantitatea de cremă.
Acum punem ce... Însiropăm și cea de-a doua foaie de blat. Și acum punem cealaltă jumătate de cremă. Și pe aceasta, după ce am întins bine și a doua parte de cremă, la alegerea noastră putem să-i punem glazură de ciocolată, putem să-i punem sirop, toppinguri, orice, însă câștigător la noi este coaja de portocală confiată. Am terminat prăjitura noastră, am pus și coaja de portocală confiată. Având în vedere că avem gelatină în compoziție, va trebui să o lăsăm câteva ore la frigider. Însă, afară e seară, așa că eu am să o las peste noapte. Mâine dimineață am să-i fac degustare. A stat toată noaptea la frigider, așa cum v-am spus, nici nu mi-am permis să-mi dau șapca jos, nici culoarul, că am dormit afară. Pentru că am avut un mare meci cu soția aseară. Cum să intitulez eu prăjitura asta? Vasilica, Gogu, Marioara sau altfel? Prin urmare, care mi oferă cea mai bună denumire pentru prăjitură, modest, va primi ceva brelocuri de la bucătar de breloace de pus la chei de la bucătar de weekend. Așa că dați-mi o mână de ajutor cu o variantă de nume pentru această prăjitură prelucrată de noi.